Frate. Jesus. Am zis eu Jesus. De la mici, mă. What's that? El cum zic, nu lăsa. Give Mitch a chance to be last. Jesus. Iisus? Jesus. Mântuitorul nostru. Da, mai departe. Viața. Isus este viața și scopul vieții noastre. Tot trebuie să-L avem pe Isus. Iisus este a doua persoană a Trinității, născut din Dumnezeu, care a dezbrăcat haina Dumnezeirii și a îmbrăcat o haină a omului ca să ne salveze pe noi sub formă umană și să-și verse sângele Lui Sfânt pentru substituția păcatelor noastre a tuturor oamenilor păcătoși. Isus e cel mai bun prieten al meu și e singura cale spre cer. Când mă gândesc la Isus, mă gândesc la ceva care nu pot să-mi descriu în cuvinte. Este un caracter care nu poate fi înțeles cu conștiința noastră, dar o dragoste desăvârșită. Ceva care cu adevărat umple orice gol din viața oricărui om. Iisus este calea, adevărul și viața. Da, Iisus este personajul din Biblie pe care noi îl știm în creștinitate, ca și Fiul de Dumnezeu care s-a coborât printre oameni ca să moară pentru păcatele noastre. Jesus, he is the reason why everything was created for and through him. And I see him as a person, as a figure, as God, that and the means we can surpass every one of these things and forget about the music, the movies, economy, death, life. And ultimately we do have life. So Jesus is life. Jesus is everything. Nu-i moarte, Jesus nu-i moarte.